Bună ziua, doamnelor și domnilor! Mulțumesc că ați dat curs invitației noastre. Astăzi vin în fața poporului nostru, vin să aduc informații cum în Republica Moldova politicienii corupți fac influențe necorespunzătoare, mână la mână cu criminalii și unii angajați ai organelor de drept și justiție pentru intimidarea concurențelor electorale, pentru fabricarea dosarelor la comandă. Astăzi vom vorbi despre cazul Verde de Briliant și procurorul Zaharia din Sângerei, dar și tot ce înseamnă în jurul acestui caz. Corupție, abuzuri, ședințe secrete, bani, dosare falsificate, și bineînțeles că alte lucruri grave care se întâmplă în Republica Moldova. Din start vreau să spun că cazul de la Sângerei este un conflict interpersonal între cele două rude și care calificarea juridică poate fi până la contravenție, nimic mai mult. Politicienii corupți și care au frică mare de Partidul Politic Pace și de mine au dat indicații ilegale și, cu părere de rău, mulți procurori au acționat la indicații politice. Din start, dacă să luăm articolul 266, 271, Cod Procedură Penală, stabilim că cercetarea acestui caz nu este de competența procuraturii, dar este de competența altui organ. Dar procuratura a făcut abuz și a preluat materialele cu scop clar de a porni o cauză penală, de a începe răfuirea și intimidarea Partidului Politic Pace. În perioada aceasta de timp am avut parte de mai multe intimidări. Șifonarea imaginii mele ca președinte de partid și a Partidului Politic Pace intenționată, într-un tandem de către procurori care acționau la comandă și, bineînțeles, nu doar acționau prin șifonarea imaginii, ei dezinformau și conducerea Procuraturii Generale. În aceeași ordine de idei, nu s-au sfiat să îl rețină pe Tudor Balan și în Republica Moldova, în anul 2021, noi avem deținut politic, caz pe care îl vom contesta cu siguranță la CEDO și toate organismele internaționale de protecția drepturilor omului. Nu au ezitat ca în plină campanie electorală să încerce să mă rețină pe mine. Au trimis și documentele la Comisia Electorală Centrală, fiindcă graba era mare și presiunile erau foarte mari, scopul fiind unul, discreditarea lui Gheorghe Cafcăliuc, discreditarea Partidului Politic Pace, scoaterea din cursa electorală a Partidului Politic Pace și neadmiterea că această forță nouă, puternică, de profesioniști, de oameni care niciodată nu au fost în Parlament, să nu ajungă în instituțiile statului. Știți de ce? Deoarece eu am declarat foarte clar și concret că odată ajuns la guvernare vom băga la pușcărie în jur de 30 de deputați și miniștri corupți. O luptă fără precedent în combaterea corupției la cel mai înalt nivel care n-a văzut niciodată Republica Moldova. Și aceasta i-a speriat. I-a speriat pe politicienii din Parlament și din Guvern, dar și pe mulți din cei care se consideră angajați ai instituțiilor de justiție. O să merg pe etape. De ce dosarul de la Sângerei este un dosar falsificat? Cum este șantajată doamna procuror Zaharia? Și în afară de faptul că este șantajată, ce i s-a propus la schimb pentru a-l închide la pușcărie pe Cafcăliuc pe un caz improvizat pentru a scoate Partidul Politic Pace din cursa electorală? Să le luăm pe rând. Soțul doamnei Zaharia, domnul Andrei Zaharia, este angajat al Poliției de Patrulare. În anul 2019, Andrei Zaharia, inspector de patrulare, fiind în stare de ebrietate avansată, conducând un mijloc de transport, pe traseul Pârlița-Nisporeni, a tamponat un biciclist, pe care l-a lăsat să zacă pe traseu în stare gravă, a părăsit locul accidentului și s-a ascuns de la locul infracțiunii. Abia peste un an, în anul 2020,
după, conform informațiilor care sunt și trebuie să verificate, și suspiciunilor și bănuielor rezonabile care planează, după implicarea în multe tentative a doamnei Zaharie, care este procuror, cu influență necorespunzătoare, să fie mușamalizat și tăinuit acest caz, totuși este pornită o cauză penală. În anul 2020 este pornită cauza penală numărul 2020-24-80-21, unde soțul acestei procuroare este cercetat penal și ajunge până la statutul de învinuit pentru această crimă gravă. Tamponarea persoanei, conducerea mijlocului transport în stare de ebrietate și părăsirea locului accidentului. Bineînțeles că starea de ebrietate și uniforma în care era îmbrăcat soțul acestei procuroare a fost mușamalizat și am să rog mai încolo ca organele de anchetă să stabilească adevărul pe toate circumstanțele respective. Mai departe, cu ce este șantajată acest procuror, Zaharie? Ei s-a spus foarte clar în față de conducătorii ei superiori. Se duce la pușcărie Cafcaliuc, chiar dacă nu este vinovat, sau pleacă la pușcărie soțul tău. Clar lucru că ea a ales ca soțul ei să fie în libertate, dar pe mine să mă persecute politic și să pornească cauze penale și să pornească un adevărat război mediatic și, bineînțeles, că acțiuni ilegale în privința mea, chiar dacă aceasta ieșeau din toate nivelurile normalității. Totodată, vreau să vorbesc despre reputația acestui procuror. Acest procuror, activând în procuratură, a avut câteva sancțiuni. Una din sancțiuni este că doamnei procuror Zaharie a încălcat prevederile articolului 38, litera A, din legea numărul 3/2016, cu privire la procuratură. Și a fost sancționată pentru îndeplinirea necorespunzătoare a atribuțiilor de serviciu. Este un procuror neprofesionist, este un procuror care încalcă și legea și disciplina și este un procuror vulnerabil, căruia poți să-i dai indicație, poți să-l șantajezi și poți să-i ceri orice că va face. Mai departe, vreau să vorbesc despre banii obținuți de familia Zaharie și declarați pentru a face o fațadă cât de cât legală. Familia Zaharie au declarat mai mulți bani care planează suspiciuni și bănuieli rezonabile că au fost obținuți ilegal, dar în declarații s-au făcut următoarele mențiuni. În 2017, familia Zaharie declară o sumă de 5.000 de euro, cadou de la rude. În 2018, familia Zaharie declară 31.000 de euro, cadou de la rude. În 2019, familia Zaharie declară 17.000 de euro venit, donație de la părinți. În 2020, declară 11.000 de euro, donații de la părinți. Sunt informații pe care le verificăm și bănuieli rezonabile că aceste sume de bani au putut apărea în familia respectivă din activitățile ilegale și anume clasarea cauzelor penale în această perioadă de către această angajată a procuraturii. Dar și de soțul acesteia care lucrează inspector de patrulare și revin mai jos de ce sunt aceste suspiciuni și bănuieli rezonabile. Un caz aparte prin care procurorul Zaharie a acceptat să mă intimideze, să pornească cauze penale împotriva mea și să distrugă pace, este dușmănie personală cu mine, Gheorghe Cafcaliuc. Deoarece în anul 2018, prin ordinul 257 din 24 mai 2018, eu, Gheorghe Cafcaliuc, fiind conducător în cadrul Poliției Naționale, am desfășurat o anchetă de serviciu și am semnat un ordin de pedeapsă, aici este semnătura mea pe acest ordin, în privința soțului doamnei Zaharie, pentru falsificarea proceselor verbale și a sumelor amenzilor. Ce înseamnă asta? Soțul doamnei Zaharie falsifica datele din procesele verbale și truca suma amenzilor. De ce face acest lucru, cred că rămâne clar pentru societate. Eu am fost acel conducător pe care l-am sancționat
Și această persoană se răzbună clar și a acceptat tot ce i-au spus conducătorii erași superiori, inclusiv din dușmănie și motiv personal de a mă ataca pe mine, pentru că am atras la răspundere soțul care a falsificat procese verbale și sumele amenzilor aplicate șoferilor. Totdeauna am luptat cu cei care au încălcat legea și își băteau joc de șoferi. Așa și în cazul lui Andrei Zaharia. L-am sancționat pentru încălcarea de disciplină la acest aspect. Uitați-vă că soția a găsit de cuviință să se răzbune pe mine în această perioadă. Totodată, țin să menționez că sunt informații care la fel le verificăm și când voi avea probe, voi veni și cu probe, dar la această etapă sunt suspiciuni și bănuieli rezonabile, că procurorul Zaharia, care instrumentează cazul din Sângerei, a fost invitată și condiționată. 1. Nu-ți pornim o cercetare pentru clasarea tuturor cauzelor penale în perioada trecută, pe ultimii 5 ani de zile. 2. Nu trimitem la ANI informația și materiale cu privire la sumele mari de 10.000 de euro pe care le-ai obținut în perioada respectivă și ai declarat că sunt de la rude și de la persoane apropiate. 3. După ce îl trimiți pe Cafcăliuc în judecată cu dosarul, automat vei primi o avansare într-o structură specializată în zona de nord a procuraturii, vorbim aici de Belt, sunt două procuraturi specializate, asta i s-a promis procurorului Zaharia, din informațiile care sunt și bănuielile rezonabile care sunt. Și bineînțeles, un alt lucru i-a fost promisă, atenție, în afară de pușcărie că scapă soțul ei care a comis o crimă, a lăsat în primejdie un om pe care l-a tamponat, i s-a promis avansarea sa în funcție, în cadrul Inspectoratului Național de Patrulare, în zona de nord a Republicii Moldova. Proces de transfer care a început deja în cadrul Inspectoratului Național de Patrulare, încă pe perioada unui conducător care la fel avea mai multe cauze penale și a fost șantajat. La ce etapă se află acest proces de transfer? Urmează mass media să verifice și bineînțeles că urmează să monitorizeze atenți cum vor evalua lucrurile la acest capitol. Vreau să spun că pe acest aspect, cu privire la dușmănia clară și recuzarea din mai multe motive, inclusiv atacul direct asupra mea acestui procuror, care este în conflict direct de interese cu mine, am depus astăzi o cerere repetată de recuzare a procurorului Procuraturii Raionului Sângerei, doamna Zaharia, și a întregii procuraturi Sângerei către Procuratura Generală. Astăzi este 07.07.2021, la numărul 2219, este cererea pe care am depus-o către Procuratura Generală, unde am cerut recuzarea procurorului Zaharia de caz, recuzarea tuturor procurorilor din cadrul Procuraturii Sângerei, inclusiv a conducătorii ierarhici superiori. Vreau să spun că este cerere repetată, pentru că ne-am adresat de mai multe ori cu probe, dar justiție, cu părere de rău, în Procuratura Sângerei și în Procuratura Generală până la o anumită etapă, nu găsim până la acest moment. Consider că procurorul de caz, conducerea Procuraturii Sângerei și careva factori de decizie în cadrul Procuraturii Generale duc în eroare conducerea Procuraturii Generale. Dezinformează cu privire la adevărul din acest caz, intenționat având indicații de la politicieni corupți și fiind șantajați, îndeplinesc aceste comenzi politice pentru defaimarea mea, dar și a colegilor mei și a echipei întregi a Partidului Politic Pace, având un sigur scop. Reținerea, defaimarea, scoaterea din cursa electorală. Țin să menționez că pe această cale am depus mai multe demersuri cu toate probele de rigoare către toate ambasadele acreditate la Chișinău, către organizațiile internaționale menite de monitorizarea alegerilor în Republica Moldova și fac un apel aici către OSCE, ODIHR, Promolex și alte organisme internaționale împuternicite cu monitorizarea alegerilor. Dar sunt conștient de faptul
că după aceste declarații, după aceste informații și probe aduse și vorbite clar, numere de cauze penale, acțiuni, sancțiuni și tot șirul de ilegalități pe care le-a comis acest procuror la comanda politicienilor și altor persoane, presiunile vor fi și mai mari. Nu este exclus faptul că vor încerca să fabrice alte cauze penale, să scoată diferite persoane, să spună diferite murdării. Scopul fiind unul, defaimarea mea, defaimarea pace, scoaterea noastră din cursa electorală, fiindcă ei se tem ca un așa partid puternic, cu un lider hotărât și determinat, dar și cu experiență, să nimerească în Parlament. Mai sunt niște informații și urmează să vin cu probe cine din procurori, din politicieni și din lumea criminală au participat la ședințele secrete unde s-au dat indicații concrete în privința lui Gheorghe Cavcăliuc, a echipei Pace și cursul cum să ne intimideze, cum să ne reducă la tăcere, cum să ne scoată din cursa electorală. Mă adresez către conducerea Procuraturii Generale. Stimate domnule procuror general, rog să examinați cu atenție cele spuse de mine. Rog să dispuneți Serviciul de Securitate Internă să pornească o anchetă de serviciu în privința procurorului Zaharia și a conducătorilor ierarhici superiori care au semnat vreodată vreun document în dosarul din Sângerei. Rog să dispuneți examinarea și cercetarea venitului obținut de către familia Zaharia, în special de procurorul Zaharia, pe sumele pe care le-am enumerat, legalitatea acestor bunuri și bani și modul legal de proveniență. Rog să dispuneți verificarea activității de serviciu a procurorului Zaharia pe ultimii 5 ani de zile și examinarea fiecarei cauze penale încetate sau clasate de procurorul Zaharia și ordonanțele semnate de aceasta. În aceeași ordine de idei, rog să examinați personal cererea pe care am depus-o astăzi cu privire la recuzarea procurorului Zaharia și a întregii procuraturi din cadrul Răunului Sângerei cu strămutarea cauzei într-o altă entitate. Totodată, rog să atrageți atenția asupra presiunilor enorme și ce se va întâmpla următoarele zile din partea organului pe care îl conduceți în adresa actorilor politici, în special a Partidului Politic Pace și al meu. Și pe final, vreau să mă adresez către colegii mei din Pace. Stimați colegi, sunteți o echipă de oameni profesioniști, o echipă de oameni integri, o echipă de oameni care nimeni niciodată din noi nu am fost în Parlament sau în Guvern. Nici nu ne-am gândit la acest aspect, dar ne-am implicat într-această luptă crâncenă pentru că am înțeles că Republica Moldova nu are viitor dacă nu va veni o clasă politică, puternică, profesionistă, determinată și care poate să facă ordine în țară. Noi ne-am asumat toate riscurile și ținem piept presiunilor și vă mulțumesc pentru faptul că în fiecare zi munciți și aduceți mesajul de pace, aduceți programul politic al Partidului Politic Pace pentru fiecare om, fiecare familie, în fiecare sat, fiecare oraș și pe întreg teritoriul Republicii Moldova. Ca oamenii să cunoască din prima sursă cine suntem, ce facem și ce ne propunem, cum să construim acasă Europa. Au rămas zile numărate. Vă rog să fiți puternici. Vă rog să triplați cadența de muncă și responsabilitate în comunicare cu oamenii. Cu cât mai mulți oameni o să ne întâlnim și o să vorbim și o să le spunem niște adevăruri, inclusiv cum suntem presați ilegal prin astfel de cauze penale, murdare la comandă, oamenii vor înțelege și vor susține această echipă de profesioniști care este unica șansă pentru Republica Moldova de a ajunge la albea normalității. Spre final o să mă adresez către cetățenii Republicii Moldova. Stimați cetățeni, ați văzut că în Republica Moldova cine fură o bicicletă sau o găină stă la pușcărie 5 ani? Cine fură 1 milion, 10 sau miliarde stau bine mersi și niciodată nu răspund pentru faptele lor. Știți de ce? Pentru că ei se împart. Se împart cu cei care pretind că fac lege în Republica Moldova. Ca și în cazul pe care l-am descris mai sus, ați văzut cât de ușor ei au decis să meargă
să ne pune grească, să ne închidă, să ne reducă la tăcere, să ne scoată din cursa electorală. Vă rog să aveți încredere în noi. Vă rog să ne susțineți. Vă rog să vorbiți la cât mai mulți prieteni, cunoscuți, vecini, rude, despre pace, despre programul politic și despre echipa de profesioniști determinată să facă din Republica Moldova, din cea mai săracă țară din Europa, un stat prosper, aici, la noi acasă. Și vreau să vă spun că responsabilitatea pe umerii noștri este enormă, dar noi ne-am asumat-o. Și vom lupta până la victorie să facem ordine în țară. Eu vă mulțumesc și vă doresc o zi frumoasă alături de cei dragi, o zi productivă pentru cei care sunt la muncă.